Salutare tuturor! Astăzi suntem foarte entuziasmați pentru că facem unboxing, gustări și dulciuri fără gluten. Deși suntem la început de drum în această călătorie fără gluten, fiecare descoperire nouă este un motiv de mare bucurie pentru noi. Știu că multe dintre voi căutați alternative care să fie atât delicioase cât și sănătoase. De la biscuiți crocanți, la batoane energizante și, desigur, câteva dulciuri care sigur ne vor face ziua mai frumoasă. Fiecare produs pe care îl descoperim este o mică victorie și un pas mai aproape de a găsi tot ce ne place fără gluten. Așa că, dacă sunteți și voi în căutarea unor opțiuni noi, ne bucurăm să împărtășim cu voi aceste descoperiri. Și nu uitați, orice sugestie sau recomandare de la voi este mai mult decât binevenită. Suntem în căutarea celor mai bune gusturi. Abia așteptăm să încercăm fiecare produs din cutie și să vă spunem ce părere avem. Nu uitați să ne lăsați în comentarii lucruri utile despre dieta fără gluten.